Hei, salutare toată lumea, nu este Gabi și bine v-am găsit la un nou episod de CSGO 1 vs 1. Suntem alături de Edi și de Roberto. DJ Remix, te rog. DJ Remix. Ok, Ok, prima rundă facem noi cuțitașe. M-am pregătit, bă, înainte să fac. Dacă vă întrebați, am rancat astăzi în Gol Nova 3. Uite pe ăsta, bă. Ce vrei, mă, să mă prins tot aici? Bă... GG, boss. Gabi, tu câte competițiuri ai câștigate? 97. Păi și de asta ai nevoie ca să faci Gol Nova 3. Ce să am nevoie? Oricum, da. Nu, Dacă... meciurile le faci prin câștigarea meciurilor. Edi, stai acolo, mă, că rălău. Asta nu, că... Nu mă că ăla-i mă cam. bate ușor. Știu, așa... Mamă, deci dacă te bat în videoclipul tău, La 0. să-mi bat piciorul. E comeback. Deci mă oftic, jur. Stai. Proasta te doare. Cât mai aveai? 49. Cât? 45? 49. Ah. Ok. Ăla atunci adevărul pe apă. Ce, mă? Atunci cu M4A1 la pe camp. În camp. Fără camp, bă. Păi atunci venem cu cât râlău, dar dacă te auzi că vii... Zici că nu joci la sunet. Păi joc cu sunetul, dar auzi pași. Că săriși și te auzi. Edi a ținta mai mică decât tine, bă. Am văzut pe videoclipul tău. Fac, cât mai aveai? 50. 3, 2! Doamne, deci dacă te bat pe videoclipul tău, jur că mă oftic. Și acum după eu cu Gabi, nu cum ar veni. Da. Lupta zeilor. Fac, cât mai aveai? 54. Ok, haide să-l batem. Cât de praf e, Gabi. Pentru rancul lui. Glumesc. Da. De fapt. Mă, vă dau cu varul în cap. Fac! Un tras să nu te duci. Păi vreau, nu l-auzi, crezui că nu mai vine. Vroiam să mă duc eu peste el, dar veni el. Opa, opa. Ce se întâmplă? Opa la... Dacă O mai... să jucăm 5 runde dacă vă întrebați. Da. Opa. Opa. Mamă, mă frama acolo puțin. Să vezi acum. Eu am 92 de frame-uri. Oh, e 4-4. Doamne, să-l bat. Doamne, iar, îi pune miluita. Da, tu ai puțin lag. Eu? Aha, că te dă în spate. Da. Nu! Fuck! Fuck it! Și am Oh câștigat. my god! Acum... Nemiluita cu nemiluita. Hai bă că eu nu stau spectate. Vin așa după voi și eu Bă, nu dau. asta e spectate, mă, ca să câștigăm runda. Nu știu, pe click. Hai. Hai, bă, mai dau de multe ori. Ok, hai. Gata. Prima rundă cu Sito, Roberto. Ia să ne uităm la Funky cum joacă el. Ca un om mare. Eu sunt, dacă vă întrebați ce rang sunt, eu sunt Global Elite. Ești global. Bă, ce urât, bă, când faci asta. Bă, dar știi că cu cuțitul îți dă 1500 Ce mă? bani? Îți dă 1500 de bani. Oh my god, cum trage gat. Ce spray fac, bă? Bă, lasă-mă. GG. Kenzor. Lasă-mă în durerea. GG. Ia să ne uităm cum joacă Kenzor. Opa, fra mea. Hai, fra mea, zonju. Oh, lepa, mă ușor. Du-te. Fără Te chem, Roberto, că n-ai voie chiar. fără chem. Ok. Bă, de la distanță trag cel mai bine cu M4A1 și cu AVP-ul. Ce galie are ăsta? Mamă, Roberto, îți framează. Nu, frate, Ba da.
Merge perfect. GG. Arma mea. Mamă, era cu Gabi, că Gabi a făcut lobby. Da, chiar. De asta. Nu a la game. Gata, acum nu mai e lag. Acum iar e... Au, e clar, bă, ce ar bă. Gabi, ia ce pistol ai. Da. A, prăfonog. De O unde flacă l-ai? răpel. Din market. Cât ai la pel? 10 cenți. 10? Da, da. Bă, zis să nu stăm în camp. Păi nu era în Nu camp. stătea acum, nu, Roberto chiar nu. Chiar venise. Uitați aici carambitul lui Gabi. Joci la sunet. Da, da. O, vere. Ok. Ok. Deci 5-4, 5-3. Stai bă puțin. Luai AVP-ul din greșeală. Bă, Oh, Și GG. ultima rundă e câștigată de mine. Păi da. Cam atât cu episodul de astăzi. Numele meu a fost Gabi, numele lor a fost Edi și Roberto. DJ. Remix. Păi da, și ne vedem data viitoare. Pa!